Dulciuri. Despachetate, iar noi le împachetăm și o facem cu drag pentru că știm că ele vor fi umplute cu dulciuri. Este a cincea iarnă consecutiv de când cu ajutorul Dumnezeu și împreună cu câțiva zeci de tineri din zona Sucevei, în perioada de iarnă ne implicăm și facem, de exemplu anul acesta facem peste 400 de cadouri care vor ajunge în casele celor defavorizați, vor ajunge în mâinile unor copii pentru care să fie o bucurie și o binecuvântare pentru ei. Când ați făcut un cadou ultima dată copilului dumneavoastră? Anul trecut. Ce ați făcut cadou? O papușă. Zâmbește, Iisus te iubește! Poftim! Suntem cu o echipă de tineri, suntem pe teren, distribuim astăzi cadouri, haine, ajutoare. Suntem în apropiere de Suceava și ne uimește și pe noi câtă sărăcie poate exista la doar câțiva kilometri de Suceava, de civilizație, de mall-uri, de centre comerciale. Îți mulțumesc frumos și Domnul să vă răsplătească până la foarte mai mult. Strada Speranță. Speranță în cine avem voi aici? În Domnul. Aduci? Ce să-ți mai aduci? Cadouri. Vă mulțumesc frumos pentru cadouri și sărbători fericite! Da, nu aveam ce să-l încălci. Aveam un perete papuși dezlipit și trebuia să-l lipit să-l lipit și mă gândeam, Doamne, ce să-l încălci? Dumnezeu, vă trimis pe dumneavoastră.
Din dragoste pentru oameni nu este doar un slogan, este bătaia inimii cu care lucrăm, este motivația din spatele a tot ceea ce facem și mulțumim lui Dumnezeu că în spatele acestei afirmații se adună atâția oameni care au pe inimă să vină alături de Asociația Misionând Generația de Mâine și împreună să bucurăm atâția copii care au nevoie de un zâmbet și atâtea familii care poate sunt la capătul puterilor. Hei, Miriam, unde duci cadoul ăsta frumos? La o fetiță. Și păstori, turme de oi, piesa și pruncul încălzit doar de voi. Darul i-au dat și vrei să o închinam, pentru Dumnezeu împreună o lăudam. Dați și mie un cadou, vă rog. Sărbători fericite! Dumnezeu să vă răsplătească, că multe bucurii faceți la oameni. Că-i pocăit, că nu-i pocăit, îl bucurați cu tățu. Ne face foarte mult. Ce-ți place să mai mult? Ciocolată. Poftim! Mulțumesc! Mulțumesc! Îți mulțumim pentru tinerii aceștia, care au intrat pe strada noastră și ne-au adus daruri. Și ne-au adus daruri.